Ce este arta new media? Arta new media este un termen folosit pentru a descrie o mulțime de tipuri diferite de opere de artă care folosesc tehnologii noi, cum ar fi realitatea virtuală, animația pe computer și internetul. Arta new media poate fi artă digitală, artă interactivă, artă pe internet, artă virtuală și multe altele. Arta new media este o categorie care se schimbă mereu pe măsură ce noile tehnologii sunt inventate și explorate de artiști. Ea își are originile în lumea științei, a artei și a artelor performative. Arta new media este o categorie care sfidează clasificarea statică pe măsură ce forma continuă să se extindă și tehnologiile noilor media sunt inventate și explorate de artiști. Arta new media implică practici complexe de conservare care fac colectarea, instalarea și expunerea lucrărilor mai dificilă decât majoritatea celorlaltor medii. Multe centre culturale și muzee au fost înființate pentru a răspunde nevoilor avansate ale artei new media. Dintre momentele marcante în dezvoltarea artelor new media amintim originile timpurii, invenția unor instrumente fotografice în mișcare, cum ar fi praxinoscopul și zoetropul, la sfârșitul secolului al XIX-lea, a semnalat începutul unei noi ere în lumea artei. View from the Black Room. În 1958, artistul Wolf Föstel a inclus un televizor în ciclul său View from the Black Room, extinzând ideea de artă a obiectelor găsite în domeniul tehnologiei. Aceasta a marcat unul dintre primele exemple de incorporare a noilor tehnologii în practicile consacrate de artă. Fluxus. În anii 1960, colectivul Fluxus a experimentat lucrări multimedia care combinau tehnologia cu arta performativă. Artiștii new media precum Nam June Paik și Yoko Ono și-au început cariera în mișcarea Fluxus. Robotică. În anii 1960, artiștii au început să experimenteze cu robotica ca o modalitate de a crea sculpturi mai dinamice cinetic. Unul dintre primii care a folosit această nouă tehnologie a fost artistul francez Jean Tinguely, care, inspirat de Fluxus și Dada, a incorporat robotica în sculptura sa autodistrugătoare, Homage to New York. Internetul. În anii 1990, apariția graficii pe computer și a internetului au extins și mai mult posibilitățile artei new media. Mulți artiști new media au folosit site-uri web, jocuri video și alte forme de grafică digitală pentru a-și produce lucrările. Social media. În secolul 21, proliferarea tehnologiei social media a determinat noi moduri prin care artiștii ajung la public, precum și noi modalități prin care artiștii pot critica acele tehnologii. În 2010, artista Marina Abramović a prezentat The Artist is Present la Muzeul de Artă Modernă din New York City. Alături de artistul new media Ang Xiao, The Artist is Kind of Present, care a invitat vizitatorii galeriei să interacționeze cu Xiao prin text sau tweet. Arta new media este un termen foarte larg, care încapsulează mai multe tipuri de forme de artă. Unele dintre practicile artistice definitorii ale acesteia includ tehnologii digitale. Arta noilor media profită adesea de tehnologiile digitale, cum ar fi grafica pe computer, inteligența artificială sau realitatea virtuală. Multimedia. O tactică comună a artiștilor new media este de a combina diferite tipuri de media într-o singură piesă de artă. Interactivitate. Formele media digitale, cum ar fi realitatea virtuală, social media și jocurile video, permit spectatorilor să interacționeze direct cu opera de artă. Cultura digitală. Multe opere de artă new media interacționează cu cultura digitală, punând la îndoială modul în care interacționăm online și modul în care noile media ne modelează din ce în ce mai mult viața de zi cu zi. 7 artiști foarte influenți în arta new media. Nam June Paik. Paik este considerat fondatorul artei video. Născut la Seul,
Artistul corean-american este renumit pentru lucrările sale mari construite pe mai multe ecrane, precum Video Flag în 1985 și Electronic Superhighway, SUA continentală, Alaska, Hawaii în 1995. Vera Frankel. Această artistă canadiană folosește videoclipuri, spectacole și instalații interactive pentru a crea lucrări care se concentrează pe migrația globală. Unele dintre cele mai importante lucrări ale ei includ Transit Bar, 1992 și Once Near Water, Notes from the Scaffolding Archive, 2008. Petra Kortright. Kortright este o artistă americană ale cărei lucrări video au fost prezentate în galerii și pe YouTube. Lucrările ei experimentează modul în care ne prezentăm online, cum ar fi lucrările ei pe video www.ebcam 2007 și Video Catalog în 2011, care au arătat valoarea lui Kortright pe baza unui algoritm YouTube. Jeffrey Shaw. Shaw este un artist vizual născut în Melbourne, care a lucrat cu noile media, de la instalații cinematografice la medii virtualizate, încă din anii 1960. Unele dintre lucrările sale cele mai recunoscute includ T-Visionarium 2, 2006, o piesă de cinema interactiv, și M-Archive 2014, un mediu digital interactiv la 360 de grade care cataloghează materialele de la muzeul din Melbourne. Maurice Benayoun. Benayoun s-a născut în Algeria și are sediul la Paris și Hong Kong. Lucrările sale au fost pionieri în utilizarea tehnologiei digitale și computerizate, iar învățăturile și prelegerile sale au contribuit la stabilirea unor concepte importante în arta new media. Unele dintre lucrările sale includ Occupy Wall Street 2012, o lucrare video care aliniază prețurile acțiunilor cu hărțile emoționale ale site-urilor Occupy Wall Street, și lucrarea de realitate virtuală Colors Tunnel în 2013. Alexei Shulgin. Artistul rus Alexei Shulgin incorporează interactivitatea digitală și web design-ul. Lucrările sale, cele mai notabile, includ Form Art în 1997 și 386DX în 1997 până în prezent, în care un computer care rulează Windows 3.1 interpretează muzică live folosind fișiere MIDI și o funcție text-to-speech. Rafael Rosendahl. Rosendahl s-a născut în Olanda. El creează lucrări special pentru internet. Inspirat de mișcarea NetArt, fondată în 1994, Rosendahl creează pagini web în care utilizatorii pot interacționa cu abstracții colorate, cum ar fi colorfreak.com în 2008 și feelthis.com în 2014.